Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru această săptămână, să vedem ce mesaje putem descărca din mentalul colectiv, din câmpul de energie. Vă rog tare mult de aici să luați lucrurile cu care rezonați, ce nu să lăsați deoparte. Vă mulțumesc ca de fiecare dată tuturor celor care îmi sunteți alături pentru mesaje, sprijin și suport. Vă invit ca de fiecare dată, dacă găsiți utile informațiile, să apreciați acest clip și să vă abonați în cazul în care nu ați făcut-o deja. Vom avea pe parcursul acestei săptămâni luna plină din Berbec și intrarea zeiței frumuseții Venus în Săgetător. Este o săptămână foarte intensă, întrucât acea lună plină va aduce foarte multe evenimente despre care am decis să vorbesc separat. Și acolo ne vom uita pentru fiecare semn astrologic în parte ce aduce această lună plină, întrucât există o conexiune foarte puternică dintre această lună plină și eclipsa din data de 8 aprilie. Pe lângă aceste implicații mai avem și interferențe de la Pluto, de la Marte, de la Jupiter, tot soiul de lucruri care se întâmplă pentru noi și care sigur că nu sunt de ignorat. Pentru cei fascinați de astrologie veți găsi foarte utile informațiile, dar pentru moment ne concentrăm pe această săptămână ca idee generală. Și pentru că nu am apucat să fac o emisiune separată pentru numărul 14, pentru vibrația numărului 14, explic astăzi ce înseamnă asta, chiar dacă voi vă veți uita în aceeași zi la emisiune. Vibrația numărului 14, prin perspectiva lui Richard Rudd, în cartea Cheile Genelor, vorbește despre generozitate, competență și compromis. Această săptămână și această lună plină are un sens foarte profund de soartă și destin. Care va fi tendința pentru această săptămână? Compromisul, să lăsăm lucrurile să meargă așa cumva de la sine, însă ne vom regăsi sub o undă a mediocrității dacă lăsăm lucrurile neschimbate și nu aducem un aport, o influență nouă în viața noastră, noutate și dorință de mai bine. Venus în Săgetător este expansivă, este o energie care ne invită să ieșim în exterior, să ne distrăm, să ne simțim bine, dar poate exista și o ușoară tentă de superficialitate aici, în timp ce luna plină din Berbec vorbește clar despre identitate, despre autenticitate. Și pentru că vom avea foarte multă energie în această lună plină din Berbec, acolo se activează și Chiron, eternul rănit, care, sigur că vorbește despre rana fiecăruia dintre noi din acest moment prezent, care are legătură în mod direct cu independența noastră, cu autonomia noastră, cu propria noastră identitate, cu voința, cu determinarea, cu cine suntem noi. Toate aceste întrebări vor ieși la suprafață sau ar trebui să iasă la suprafață. Și Chiron și-a început tranzitul prin Berbec în anul 2019. Toate aceste lucruri sau evenimentele din anul 2019 și până în momentul prezent au contribuit la această săptămână de unde noi trebuie să luăm niște decizii și este clar necesară schimbarea. Avem două grupuri astăzi, asul de monede și asul de spade, și să vedem ce putem la nivel general extrage pentru energia acestei săptămâni. Începem cu asul de monede. Autenticitatea, luna plină din Berbec, numărul 3 și 6. Aici avem deopotrivă împărăteasa îndrăgostiții, avem și eremitul, dar mai avem și casa a 3-a din astrologie și casa a 6-a din astrologie. Putem avea ca și sumă 9, deci și casa a 9-a din astrologie. Tot soiul de lucruri care au legătură cu călătoriile pe distanțe scurte, familia extinsă, frații, comunitatea, cartierul, cursuri care sunt de scurtă durată, tot ceea ce tu vrei să înveți, toate drumurile pe care le faci în mod recurent. Apoi vorbim aici despre rutină, despre locul de muncă, despre colegii de la locul de muncă, sănătatea. Vorbim și despre chestiuni legale, vorbim și despre aspirații înalte, despre străinătate și despre credință, spiritualitate și religie. Această săptămână poate veni la pachet cu toate lucrurile pe care le-am enumerat. Unde
tu va trebui să fii autentic și să treci de la etapa de percepție, care este formată clar de societate și de tot ceea ce ne este transmis, la cea de perspectivă, care este autentică. Este perspectiva sufletului tău ca energie aici în materie. Autenticitatea, adevărul. Lucruri de real impact în viața ta pot avea loc în această săptămână. Și elementul de apă. În semne de apă îl avem în acest moment pe Mercur, avem și planeta Marte. Mercur în Scorpion este o energie foarte profundă, o energie care sapă în adâncuri pentru a dezgropa lucrurile care dor, pentru a dezgropa lucruri care sunt băgate sub preș, care au fost ignorate, sau acele dureri, acele gânduri foarte intense, foarte obsesive, care nu ne dau pace. Sigur că tot aici este și Venus până pe data de 17. Venus care de asemenea vine cu intensitate, vine cu mici obsesii. Însă, Marte în Rac este într-o poziție slăbită, să spunem așa. Se orientează către trecut, este o energie foarte emoțională, foarte turbulentă, este o energie care apără teritoriul, este o energie care se orientează către familie, pentru că vorbim despre semnul care este guvernat de lună, maternitatea, emoțiile, casa mea, teritoriul meu, familia mea. Așa se face că pot apărea în discuție pe parcursul acestei săptămâni pentru voi lucruri care sau aspecte care au legătură cu familia, cu teritoriul, cu pământul, cu trecutul, părinții și cu toate cele enumerate anterior. Să vreți să faceți niște cursuri de dragul familiei pentru a vă spori veniturile, să vreți să vă îndepărtați de familie, să înțelegeți cine sunteți voi în relațiile voastre, schimbări care pot avea legătură și cu casa voastră, cu spațiul locativ. Credeți-mă că este o săptămână intensă. Puterea, Împărăteasa și 2 de cupe. O săptămână în care pot apărea vești sau în care atenția voastră va fi în strânsă legătură cu casa, așa cum am spus, cu zona de feminitate, cu emoțiile voastre, pe cine iubiți, ce vă face cu adevărat plăcere, relațiile sau relațiile cu locul de muncă, cine sunteți voi acum la nivel de profesie, statut social și carieră. În zona relațiilor este, uite, o energie foarte profundă când vine vorba despre planeta Venus, care vrea lucruri noi sau vrea un rezultat și îl vrea acum, deși ea ca energie este blândă, pentru că numărul 8 aparține Scorpionului, dar este și numărul lui Saturn, se pot regla niște conturi. Cei care sunteți singuri puteți să nu mai opuneți rezistență în găsirea unui partener. Există în planul subtil, în subconștientul vostru, un blocaj care are legătură cu modalitatea în care vă vedeți voi, vă percepeți voi pe voi. Aflați că din exterior sunteți mult mai atrăgători, mult mai frumoși pentru ceilalți și există o discrepanță între modul în care vă vedeți voi și modul în care vă văd ceilalți. Și uite că puteți atrage, începând cu această lună plină, începând cu această săptămână, pe cineva care să vă fie parteneri de viață și alături de care să vă creați o familie, să vă mutați din comunitatea, din cartierul, din spațiul în care sunteți, în casă cu cineva, să vă mutați inclusiv la nivel de spațiu locativ sau cineva să se mute cu voi. Sigur că toate aceste lucruri nu se întâmplă de pe astăzi pe mâine, ci se dă startul unui ciclu de viață care către această idee vă duce, către acest potențial. Cei care aveți relații deja formate, pentru unii dintre voi s-ar putea să vină această săptămână cu energia autenticității și a propriei voastre identități, cine sunteți voi, să fie aici implicații care sigur că datează din anul 2019, să se fi întâmplat ceva la locul vostru de muncă sau printr-o formă sau alta voi să vă fi pierdut la nivel de identitate, să nu vă mai regăsiți nici ca statut social, nici la locul de muncă, nici când vine vorba despre comunitatea voastră, nici în relațiile voastre. Și această săptămână, pentru că are acest sens puternic de soartă și destin, să vă ajute să
ajungeți la o concluzie foarte bună și să vă regăsiți în primul rând voi pe voi înșivă, dar și voi pe voi în cadrul și contextul vostru actual. Este o săptămână bună în care ceea ce iubești poate veni către tine. Este o săptămână în care poți simți foarte puternic sprijinul partenerului tău de viață în cazul în care au existat până acum provocări în relația ta. Este o săptămână în care poți lua niște hotărâri foarte importante, atât la nivel de relații cât și la nivel de plan financiar, tu și partenerul tău, pentru casa voastră, pentru familia voastră. În zona planului financiar, este o săptămână în care trebuie să apeși accelerația. Ai o miză foarte importantă sau ar trebui să-ți trasezi niște obiective foarte îndrăznețe de care să te ții, să lucrezi pe listă de priorități și să ai un obiectiv. De astăzi înainte, spre exemplu, să îți trasezi un obiectiv pe care să încerci din răsputeri să îl atingi pentru că îți va aduce foarte multă satisfacție personală. Poate fi vorba despre faptul că ai lucrat foarte mult la niște proiecte care acum înfloresc, dau roade. Poate fi vorba despre niște bani pe care i-ai tot așteptat sau poate fi vorba despre faptul că ai lucrat foarte, foarte mult în ultima perioadă și începând cu această săptămână vei vedea roadele. Este sigur că da, o perioadă în care vei putea să îți satisfaci mici plăceri, vei putea să investești în lucruri care țin de frumusețea personală, de garderoba ta, de lucruri prin casă, răsfăț de sine. Poate fi acest lucru. La nivel de sănătate și stare emoțională, s-ar putea să fii foarte obosit, iar energia din momentul prezent, cel puțin în zilele ce vor urma, îți indică foarte clar ție aici că ar trebui să ai foarte mare grijă de tine și să te îngrijești de tine și de sănătatea ta înainte de a te asigura că cei din jurul tău sunt bine. Sunt vești foarte multe care pot apărea în această perioadă. Este vorba despre capacitatea de a ține tu în frâu emoțiile tale, să ai grijă să nu răbufnești. Marte în rac poate fi, așa cum am spus, o frecvență foarte turbulentă care te poate declanșa, mai ales în perioada de lună plină. 9 de cupe indică faptul că sunteți într-o căutare a sinelui. Unii dintre voi indică și faptul că aveți planuri mari sau că planurile pe care voi le aveți se pot cuantifica în această săptămână. Având în vedere că ați ales asul de monede, această energie vine cu foarte multă structură. Dacă voi veți face tot ceea ce trebuie și veți fi consecvenți, în perioada ce urmează veți avea potențialul și capacitatea să modelați pământul, să faceți ceea ce trebuie pentru obiectivele voastre. Apa modelează pământul, apa udă pământul. Este o energie foarte fluidă și foarte organică pentru voi în perioada ce urmează. Ideea este cum reușim să facem aceste lucruri, pentru că ele sunt posibile. Aici avem energia aceasta foarte puternică a soarelui, iar aici avem energia foarte puternică a peștilor, cu foarte multă generozitate, pentru că asta spune și vibrația numărului 14, versus foarte multă putere, dar și obsesie, pentru că Venus este în Scorpion până la jumătatea săptămânii. Veți avea așadar o linie foarte fină să realizați și să vă duceți la bun sfârșit planurile pe care să mergeți. Alegeți generozitatea sau alegeți forța, tăria, indiferent de ce apare în calea voastră, să vă îndepliniți obiectivele. Este de asemenea o săptămână foarte bună în care veți fi atrăgători. Această atracție îi se datorează planetei Venus, care este magnetică, pe semne că voi veți atrage pentru binele vostru, pentru că avem aici autenticitatea care exprimă sau care ne vorbește, ne oferă indicații despre arhetipul berbecului, să faceți ceea ce este bine pentru voi. Asta înseamnă că lucrurile care se pot petrece în perioada ce urmează sunt parte din planul vostru de viață, sunt parte din binele vostru suprem și adaptabilitatea, pentru că avem elementul de apă, va fi cheia pentru navigarea prin tot ceea ce poate apărea. Avem vești bune, aveți cărți foarte, foarte optimiste.
și soarele. Extraordinar de bună energia la nivel de potențial pentru voi. Veți putea naviga prin toată furtuna momentului prezent, veți putea restaura ceva. Poate este o săptămână foarte dinamică în care veți fi foarte ocupați și la sfârșit, spre sfârșit, veți spune sigur că da, a meritat efortul. Poate a venit vremea să vă întrebați dacă ceva anume mai merită efortul sau timpul vostru ca investiție, ca energie. Poate fi o săptămână foarte bună pentru planul financiar, în care lucrurile pur și simplu vi se leagă. Poate fi revederea cu cineva din familia voastră extinsă, poate fi chiar o idee despre relocare sau o fascinație care are legătură cu alte civilizații și cu alte popoare. Pot fi niște demersuri legale pe care acum să le duceți la bun sfârșit. Un succes care ține de această ramură legală. Voi știți mai bine cu ce vă confruntați sau ce aveți de făcut. Împărăteasa poate fi mama, poate fi soția, poate fi rolul tău în relația de cuplu sau în societate, unde știi clar că ai un cuvânt de spus și îți va fi foarte ușor să faci aceste lucruri. De asemenea, atingi un rang înalt, atingi un potențial maxim. Poți atinge un potențial maxim când vine vorba și despre profesie sau când vine vorba despre planul financiar. Pur și simplu, săptămâna asta, dacă te organizezi foarte bine la nivel financiar, uite, ai bani pentru tot ceea ce îți propui. Bani. Cartea spune mai exact niște bani. Pot fi bani, poate fi timp de calitate cu familia, poate fi pentru unii dintre voi faptul că vă împlinește familia, vă împlinesc copiii sau aflați despre o sarcină. Unii dintre voi puteți primi o ofertă sinceră, indiferent ce înseamnă această ofertă, puteți avea o discuție sinceră, indiferent ce înseamnă această discuție, poate fi și o cerere. Să faceți o cerere care are rezultatul favorabil. Vă este aprobat ceva. Aprobată o cerere și accelerare. Te apropii de un potențial foarte bun. Dacă până acum lucrurile n-au mers bine în viața ta, începând cu această perioadă, pentru că o lună plină înseamnă să te eliberezi de o veche versiune, de un vechi mod de a fi, pentru ca ceva nou să se nască. Asta spune și împărăteasa, că ești pe punctul de a începe ceva și că lucrurile vor merge foarte bine, să fii pregătit, să ai o sănătate de fier, să poți susține potențialul acesta colosal și foarte favorabil. Lucrurile în relația ta pot merge foarte bine, poți rezolva pe planul financiar, în casa ta, în familia ta, niște lucruri cu ajutorul celorlalți în relațiile tale conștiente 1 la 1, chiar și la nivel de afaceri, chiar și la nivel de clienți sau buni prieteni, lucrurile se dezmorțesc, încep să funcționeze din ce în ce mai bine. Da, este nevoie de efort din partea ta și să fii autentic, să faci lucrurile corect. Ceea ce trebuie făcut, dacă tu faci în această perioadă, vei vedea rezultate concrete. Să vedem acum ce ne spun și talismanele. Ca semne astrologice avem foarte puternică energia Taurului, a Balanței, avem foarte puternică energia Racului, a Leului, a Peștilor, însă nu excludem niciun alt semn astrologic. Un ciclu de 9 ani. Treceți prin niște transformări inevitabile unii dintre voi și viața voastră se poate îmbunătăți, se poate schimba la 180 de grade sau pentru unii dintre voi poate fi o închidere de cerc, o nouă viață, pentru că voi acum înțelegeți cum trebuie să acționați, cum trebuie să vă îndepărtați de a vă identifica voi cu vechea voastră viață, cu un fost loc de muncă, cu o fostă relație. Ai toate remediile necesare, toate informațiile necesare să îți îmbunătățești competențele sau poate fi vorba aici despre faptul că ești un om respectat și admirat dacă tu asta cauți. ADN-ul.
Poate fi vorba aici despre cultivarea relațiilor cu alte civilizații sau când vine vorba despre străinătate, despre bani din străinătate, despre echivalarea unor studii pentru unii dintre voi. Poate fi vorba despre faptul că preluați frâul unei chestiuni foarte importante din familia voastră pe care și reușiți să o duceți la bun sfârșit, ceva capătă contur foarte frumos, ceva se poate transforma în această perioadă. Ești superb! Foarte multe complimente, așa cum am spus, ceilalți te văd mult mai atrăgător și mult mai înțelept, mult mai frumos, mult mai carismatic decât o faci tu. O excursie poate fi posibilă sau ai nevoie de mai multă relaxare care să te ajute pe tine să te menții pe această linie a dorințelor tale. O dorință poate fi îndeplinită. Ai un cel, ai o aspirație, ai un obiectiv. Începând cu această săptămână se poate schimba ceva senzațional de bine în viața ta. Avem aici un berbec. Iată energia de la luna plină. Ce-am visat, toate iluziile, acum pică, acum știu ce pot păstra în viața mea, ce nu. Mă eliberez fără durere, fără stres, poate de niște prieteni, poate fi vorba despre niște relații în care m-am învârtit în cerc, dar fără să fie ceva bun pentru mine acolo, nici pentru ceilalți, pentru că dacă sunt generos, mă gândesc și la ceilalți. O victorie, prosperitate, un nou loc de muncă, poate fi o ofertă de loc de muncă. Avem aici un talisman al norocului și mâna destinului care îți arată calea, indicatorul care te ajută pe tine să mergi pe calea vieții sub o formă corectă, să ai parte și de prosperitate. Ora exactă să faci o schimbare, timpul potrivit să faci o schimbare. Să știți că pentru voi aici, oricât de dramatic ar suna, pentru că mă uitam la Cartea Leului, această săptămână poate da tonul unei schimbări favorabile și de mare impact în viețile voastre și când voi face emisiunea pentru luna plină veți înțelege cum se corelează aceste evenimente între ele cu anii ce au trecut și cum putem noi acum să pornim noi cicluri de viață. Poate fi vorba despre noroc să faci ceva în casa ta, poate fi vorba și despre o mașină pe care acum să o repari, poate fi vorba despre evitarea unui conflict major pe care l-ai avut. Se încheie ceva, da? Avem o cifră nouă. Pentru unii dintre voi este timpul să acționați. Ați zăbovit suficient de mult, ați așteptat, acum trecem de la gânduri la acțiune. Vă mulțumesc tare mult, să aveți o săptămână minunată, merg către următorul grup. Pentru asul de spade, pentru toți cei care ați ales astăzi energia așa, să vedem ce ne spune și vibrația acestei săptămâni. Soarele și numărul 23. Și aici putem vorbi despre înalta preoteasă, despre împărăteasa, putem vorbi despre casa a doua din astrologie, despre casa a treia și casa a cincea. Și asta înseamnă precum urmează. Banii tăi munciți de tine, soarele se luminează zona financiară, se dezmorțește ceva aici, pot apărea vești bune, poate fi vorba și despre familia extinsă, frați, mai mici, verișori, comunitate, cartier, cursuri pe care le poți face, rutina ta, ceva devine mai flexibil, mai ușor, poate fi vorba și despre faptul că în relațiile tale de iubire sau bucuria vieții tale îți revine cheful de viață sau vei avea foarte multă energie și entuziasm să treci această săptămână cu bine. Și toamna, numărul 21, la 21 de grade, îl regăsim pe Jupiter în acest moment. Jupiter care sigur că este arhetipul învățătorului, al profesorului. Este cel care ne ajută să ne extindem, să ne lărgim viziunea despre viață. Iar Richard Rudd spune pentru acest număr 21 ca vibrație că avem de-a face cu vitejia sau cu controlul. Te eliberezi de ceva.
te poți elibera de ceva, trebuie doar să fii ferm și să spui adevărul. Pe de altă parte, este vorba despre acest sens al predestinării, este soarta implicată în această poveste, unde tu trebuie să te gândești sincer, să ai claritate mentală, să vezi care sunt următorii pași. Toamna pentru tine este un sezon în care fie numeri bobocii, fie până acum nu-ți mergea bine și uite că de acum începând poți face niște lucruri într-o manieră diferită. Poate fi vorba și despre anul trecut, octombrie 2023, când s-au pornit sau ai văzut niște efecte sau pornit niște acțiuni pe care poate le-ai scăpat de sub control sau ai fost mai supărat în perioada respectivă și de acum înainte te eliberezi de un anume ciclu de viață, de o anume stare de tensiune, de ceva anume care te stresează. Pentru alții dintre voi este reconectarea cu credința. Se pot întâmpla niște evenimente favorabile care să vă întoarcă pe voi la credință. Să credeți că puteți sau pur și simplu la credință, optimism, chiar dacă lumea în care trăim acum este răsturnată cu capul în jos și cumva lucrurile sunt așa pline de ambiguitate. Când vine vorba despre viitor, săptămâna aceasta pentru tine este una bună, parcă îți revine încrederea. Înalta preoteasă, asul de cupe și împăratul. Fantastică energia. La acea lună plină tu ai posibilitatea să te regenerezi. Complet, total, să te reinventezi. Soarele aici, dacă îl luăm și îl punem în arhetipul berbecului, este în exaltare. Energie, voință, putere, determinare. Pentru că aici avem berbecul. Luna plină din berbec, deși nu știi cum și sub ce formă, îți restaurează încrederea în viață. Pentru tine, pentru că există foarte multe posibilități în această viață, se dă naștere unui nou potențial de viață, trebuie doar să crezi. Aici este vorba despre conștiință, aici este vorba despre eul tău supraconștient care vede schema întreagă și este vorba aici despre tine, cel care trebuie să nu mai opună rezistență în fața destinului. Când vorbim despre destin, nu vorbim despre destinul de aici din Matrix, vorbim despre faptul că nașterea ta, venirea ta aici pe pământ are o însemnătate foarte profundă, o iubire secretă care poate căpăta sens în această perioadă, să se încheie ceva, dacă vorbim despre o iubire veche, despre nevoia ta de claritate asupra unei relații care s-a încheiat, când vine vorba despre o idilă pe care cândva ai început-o și nu știi cum și către ce se îndreaptă, sau când vine vorba despre situația din familia ta. Totul este ciclic în viețile noastre, asta ne spune aici cartea Toamna, la bine și la rău, la bine și la greu. Despre asta este vorba aici pentru tine. Treci prin perioade când îți este foarte bine sau prin perioade în care ești foarte tensionat și indiferent de perioada pe care tu o traversezi, energia îți spune să nu-ți pierzi încrederea. Pentru că în funcție de cum vei simți tu, în funcție de ceea ce vei gândi tu, vei putea manifesta. Dacă nu ai încredere în viață și în sensul vieții tale și în faptul că există o forță omniscientă, omniprezentă, care ne ajută și ne ghidează pentru ca noi să fim bine, vei materializa pe semne lucruri care nu te avantajează și nu vei face decât să-ți confirmi că viața e tristă și grea. Dacă ești persoană singură, uite, este nevoie să ai mai multă încredere și să încerci să nu mai controlezi modalitatea în care tu vezi viața când vine vorba despre relații, să te lași purtat și să intri în energia potrivită ție, dacă ești bărbat în energie masculină, dacă ești femeie în energie feminină, pentru ca partenerul tău să te poată găsi, pentru ca acest potențial să devină realitate. Poți cunoaște pe cineva, un om exact așa cum ai tu nevoie, care să vină ca sprijin și pe care să te poți baza. Dacă vorbim despre relații deja formate și despre cupluri, ceva în sufletul tău aici
este mocnit, ai nevoie de regenerare, ai nevoie de bucurie, ai nevoie de ceva anume, pentru că s-ar putea unii dintre voi să fiți plafonați sau să se tot repete niște situații în mod recurent și să fiți obosiți. Sunt cicluri de viață în relații, în cupluri, în căsnicii, lucrurile când sunt bune, când sunt mai puțin bune, asta pentru că nu depinde doar de noi sau de partenerul nostru, ci pentru că suntem în tandem, da? Este vorba despre numărul 2. Număr 2 care înseamnă de altfel și un 11, număr 2 care cumva spune că și dacă lucrați în echipă, și dacă mergeți precum șinele de la calea ferată separat, voi tot la aceeași destinație trebuie să ajungeți. Deci o foarte bună organizare, discuții, comunicare în familie, în relația voastră de cuplu, vă trece peste orice obstacol, peste orice neînțelegere. Dacă vă simțiți la mâna celuilalt, atunci trebuie să reglați aceste lucruri. Pentru voi, energia săptămânii spune cât dai aia primești, cu cât ești mai generos, cu atât mai bine îți va fi, cu cât ești tu mai darnic și la nivel emoțional și la nivel material, cu atât mai multă prosperitate sau iubire vei putea atrage înapoi către tine. În zona planului material ceva poate nu a funcționat bine aici și are legătură cu anul 2019, are legătură cu identitatea ta, nu te mai regăsești la locul de muncă sau ceva, transformări, schimbări s-au întâmplat și nu-ți place, ești așa ca pe ace, se poate transforma această perioadă, ori trebuie să mai ai răbdare un pic, pentru că această lună plină sigur că lucrează în cicluri. Această lună plină, așa cum am spus, are legătură cu eclipsa din aprilie și nu numai, ele sunt un lanț de evenimente care s-au tot petrecut. Și trebuie să ai un pic de răbdare acum pe toamnă, să faci ce poți, pentru că începând cu anul ce urmează ai mai multe șanse, ori este vorba despre faptul că trebuie să ai acum curaj să te eliberezi de compromis, să nu mai compromiți nimic și să îndrăznești să faci ceea ce îți dorești, pentru că, uite, ești un lider născut, ai putere să faci anumite lucruri și meritele tale sigur că vor fi recompensate pe măsură. Poți avea o poziție socială mai bună, poți fi promovat, poate fi aici un manager care acum îți face o propunere, pentru unii dintre voi amoroasă, pentru alții dintre voi financiară, când vine vorba despre o promovare. La nivel de afaceri, dacă lucrurile nu prea vă merg bine, din nou există ciclicitate aici, aveți nevoie să presărați mai mult entuziasm acolo, să faceți poate mai multă publicitate, să dați o nouă imagine sau să lucrați cumva cu ceva culori mai vii, mai intense. Dacă așa am descărcat mesajul, așa vi-l transmit. În zona planului emoțional și la nivel de sănătate sunteți așa pe o pantă de supraviețuire, nici prea, nici foarte. Este ca și când mergeți din inerție pe o linie care nu este neapărat optimă. Nu sunteți neapărat, mai bine spus, la capacitatea voastră maximă și aveți potențialul să vă ocupați puțin de voi, să faceți mai multă mișcare, să vă îngrijiți de corpul fizic și să vă recuperați, să vă regenerați. Pot fi migrene care să vă declanșeze așa mici supărări, care să vă dea dureri de cap, sau poate fi vorba despre dantură, despre microbiom, să aveți grijă, despre stomac preponderent, pajul de monede, începuturi, idei, planuri care se pot concretiza, trebuie doar să știi ce vrei și să rostești tare, să ai grijă la afirmațiile pe care le faci. Poate fi vorba despre copiii voștri. Vi s-a schimbat poate identitatea pentru că din anul 2019 poate au intervenit în viața voastră copii, poate ați adus copii pe lume, poate sunteți bunici sau ceva de genul acesta și voi a trebuit să vă retrageți din planul social și acum puteți reveni, acum puteți face mai multe lucruri precum o făceați înainte, sau poate fi vorba despre faptul că ați avut o ceartă, o dispută, relația poate nu a mers neapărat favorabil cu ai voștri copii și acum se pot întâmpla lucrurile, poate fi vorba despre maturizarea voastră, poate fi vorba despre
o nouă versiune de-a voastră, una cu mai mult curaj, una cu mai multă îndrăzneală și voință și determinare, sau poate fi vorba despre faptul că ai voștri copii nu sunt un impediment pentru ceea ce vreți să faceți voi. Și din nou, dacă am descărcat așa mesajul, așa vi-l transmit. Regele de spade. Claritate foarte multă mentală și obiectivitate. Este o săptămână care pe voi vă ajută să vă duceți la bun sfârșit planurile. Poate fi vorba aici despre faptul că puteți comunica cu cineva cu care nu ați făcut-o de foarte mult timp, o relație care a apus, da? Pentru că avem aici toamna și ulterior a înghețat. Uite că acea relație se poate dezgheța, uite că acea comunicare se poate dezgheța, uite că pentru voi, pentru unii dintre voi, lucrurile se pot ameliora. Pentru alții dintre voi este vorba despre competențe în plus, despre studii, cursuri pe care le puteți face, care pot fi legate de pasiunea voastră, de hobby-ul vostru sau de planul profesional care vă ajută pe voi să o luați pe altă traiectorie, să fiți promovați, să urcați la nivel de statut social sau în carieră. Este profesorat aici, este studiu, unii dintre voi studiați cu atenție niște lucruri sau cineva vă tot urmărește pe voi și acum vine către voi cu o propunere. Propunere care se concretizează, da? Cineva s-a interesat de voi și acum îndrăznește, prinde curaj să vă adreseze dorințele sale, cuvintele sau să vină cu o propunere de afaceri pentru voi. Și aici avem câinele, loialitatea și un cadou, o propunere, și este o propunere corectă, este o propunere cinstită, este ceva foarte bun care poate începe pentru voi acum, chiar dacă nu știți exact când și cum, să știți că pentru voi există un potențial, o potențială nouă linie de destin, o potențială nouă afacere, o potențială nouă carieră sau nou loc de muncă, o potențială relație de iubire sau să fiți foarte surprinși, posibil pe parcursul acestei săptămâni, să vedeți că deși nu v-ați văzut cu cineva de foarte mult timp, nu ați știut ce face, ce gândește, ce simte pentru voi. De fapt, această persoană vă iubește foarte mult, dar se controlează foarte bine pentru că nu are de ales, pentru că are altă viață, pentru că are copii sau pentru că pur și simplu atenția sa, mă scuzați, am răgușit puțin, este îndreptată către alte obiective. Această săptămână poate dezgheța, da? Poate dezgheța o mare pasiune. Se pot aranja lucrurile foarte fluid, foarte organic pentru voi. La nivel financiar, cheltuiți chibzuit. Este important să vă faceți planurile pentru că la bine omul trebuie să-și asigure și perioadele acelea în care poate lucrurile sunt mai anevoioase. Toată lumea are perioade și perioade, dar energia vă spune că ceva înflorește aici pentru voi, că vă puteți vindeca la nivel de sănătate. Acesta este un medic, acesta poate fi un tratament sau voi, interesându-vă de starea voastră de sănătate, pași mărunți, dar siguri, către o viață mai bună și un cadou, o șansă, o oportunitate, o ofertă clară, stabilă, din partea cuiva, cu inimă deschisă, sinceră pentru voi. Să vedem ce ne spun și talismanele. A fugit o inițială U, o revenire. La luna nouă, când a avut loc, când a fost și eclipsa de soare, pe 2, vedeți, 2, ceva s-a pornit. Și acum, având în vedere că îl avem și pe Chiron implicat în această eclipsă, vorbim despre rana eternă, despre ceva ce vă doare foarte tare. Ați avut o intenție, însă trebuie să reglați puțin cursul, da? Imaginați-vă că sunteți într-o mașină pe pilot automat, doar că mașina pe linie dreaptă mai intră și în gropi, iar voi trebuie puțin să interveniți mai stânga, să o luați mai spre dreapta pentru a nu avea probleme cu roțile. Exact așa. Sunteți pe o frecvență favorabilă. Este foarte important totuși să vă ajustați, să fiți destul de flexibili.
Relația cu ai voștri copii este una foarte bună, poate fi una foarte bună. Aici este cineva care simte ceva foarte puternic pentru voi și a tăcut din motive proprii. Poate fi această săptămână dezghețul acelei tăceri, momentul în care cineva să prindă curaj să vă spună ce are pe suflet. Poate fi vorba despre o ofertă de loc de muncă sau despre o înștiințare foarte importantă care vă bucură. La nivel de sănătate, o investigație mai amănunțită nu strică. Uite, să repetați o investigație sau pur și simplu voi aveți un tratament din acesta lunar recurent, dar și acesta ar trebui verificat. Aici avem un talisman care îți spune că trebuie să te relaxezi din când în când și să tai din viața ta, să elimini din viața ta stresul, foarte important. Roata care se învârte, chiar dacă acum lucrurile par că nu funcționează pentru tine, că nu știi către ce te îndrepți, este doar o perioadă și apoi vei începe. Și când începe totul deodată. Trebuie să fii pregătit energetic. Uite, vezi, roata se învârte și este un alt anotimp sau este pur și simplu o altă perioadă. Urmează altceva. Norocul, trifoiul cu 4 foi, care vorbește despre noroc, despre ceva neprevăzut care se întâmplă și te bucură enorm. Poate fi o relație de iubire, poate fi reconectarea, vindecarea unei relații de iubire, împăcarea cu cineva, o ștampilă, chestiuni legale, o promovare, semnarea unui contract de casă, achiziție importantă pe care să o faci, un contract, o căsătorie, să știți, pentru unii dintre voi. Aici avem justiția. Goes around, comes around. Cauză și efect. Se întâmplă ceva, vedeți, voi ieșiți cu vaporul de aici. Ceva ce v-a stresat se evaporă. Dar vaporii aceia se transformă în apă, în iubire, vedeți? Este un ciclu. Poate fi un ciclu karmic, poate fi un câștig de cauză într-o acțiune legală, poate fi vorba despre un eveniment pe care îl așteptați de mult timp, un eveniment la care v-ați gândit, niște cuvinte pe care ați dorit să le auziți, ceva ce vă face foarte, foarte bine, o încheiere. Dar este un final de capitol care vă vindecă. Visul care a fost răsturnat, aveți din nou acces la o posibilitate, există o posibilitate, se reia ceva. Un buchet de flori, abundența, magna cum laude, reușești ceva, ai experiență, îmbunătățești competențele, primești un aviz, primești o aprobare, este o mare, mare reușită. Îți găsești direcția, dacă ai fost pierdut, n-ai știut cine ești, ce vrei, n-ai știut care este rolul tău în societate sau într-o relație, acum afli și cumva intri în rezonanță cu ceea ce îți dorești, te aliniezi, se aliniază cererea cu oferta. O veste care îți schimbă direcția, dar este o veste bună. Este ceva foarte bun. Și a fost ceva care a durat, a fost ceva care te-a slăbit, a fost ceva care te-a făcut să te îndoiești de tine. Și acele lucruri se încheie. Uite, un trandafir, declarație de iubire, o ofertă de pace, o reușită, recunoaștere, un cadou, un dar. Un dar și avem și aici trandafirul. Poate fi o inițiativă a cuiva care are legătură cu tine și este ceva extraordinar de bun. Avem numărul 6, armonie, stare de bine în casă, bani, familie, explicații, ceva foarte armonios, este cifra omului. Respiri ușurat, te vindeci, mai ales pentru cei care aveți probleme cu respirația, cu astmul, cu tot soiul de provocări cu căile respiratorii. Să aveți grijă și în acest sens. L, U și Q, uite, noroc chior, ludic. Este o pasiune și lucrurile pentru care tu ai muncit și care te fascinează și care au legătură cu sufletul tău pot înflori acum. Trebuie pentru unii dintre voi este acest mesaj. Trebuie să te mai perfecționezi puțin. Cel din urmă râde mai bine. Dacă nu ți-a mers bine până acum, ai ocazia fabuloasă să-ți schimbi viața și să ajungi să fii primul.
Iar ceva foarte stresant se încheie pentru tine, un capitol foarte stresant se încheie. Eu vă mulțumesc tuturor, să ne reauzim cu bine și data viitoare, să aveți o săptămână minunată și să fiți sănătoși. Pa, pa!